Salutare și bine v-am găsit la un nou episod de Minecraft. Știu că data trecută am postat 30 și ceva de videoclipuri într-unul singur. Dar n-am avut ce face, acum am alt program de filmat înainte Frapsul, îmi dădea foarte mare și bătăi de cap. David, zi ceva. Da. Auzi, mă. Nu știu dacă te auzi pe filmare, dar în fine. Nu știu dacă te auzi. În fine. Aici e casa noastră, încă nu avem paturi, dar avem lână. M-am dus să fac paturi, mă. Bine. Nu uitați să vă abonați. Sperăm să strângem 1000 de like-uri. Da. Băi, stai, nu lua ăla. Trebuie să închid, da? Pa. David trebuie să facă o mică pauză. Sper să nu închidă de tot. Dar cred că a închis de tot. În fine. Noi o să continuăm aici. Da. Nu o să filmez Minecraft deocamdată singur. Unde zice să pun paturile? Aici. Pe laterale. În mijloc. Împreună. Hai să le punem în mijloc. Aici. Așa. Sărim un pat! Iupi! Dupidu! Aile. Da, David o să fac o mică pauză, că doar... da, da. Da, stai mă, că eu mai am unul. Da. Hop, hop, hop. Da. N-ați zis nimic, deci o să jucăm tot pe pașnic deocamdată. Da. Să facem frumos aici. Nu l-am pus bine deloc. Vreau așa, așa. Așa, pam, pam. Vă place? Să-mi ziceți în comentarii. Mie îmi place. Să facem și niște chesturi. O să decorăm casa deocamdată. Știu că nu-i prea fan să decorăm casa, dar avem ce face, că dar asta e și treaba noastră. Să zicem așa. Ia să mai facem un cufăr. Merge? Mamă mia, ce la fix s-a picat. Ce nu la fix, ne mai trebuie o bucată. Nu. Așa, o să punem și pe aici unul și pe aici unul. O să vedem, o să decorăm toată casa. David cred că o să vadă pe filmare ce am făcut noi. Deci, ia mai e? Nu. Să vedem cât am filmat. Să vedem. Am filmat până acum. Stați așa că mă apropii mai tare de microfon. Am filmat până acum 4 minute jumate. Da. Și vreau să vă zic cum să... Așa, mă. Vreau să vă zic și... What the fuck? Ce caută David acolo? What the fuck? Ce caută David aici?
S-ar putea să-l ajut. Nu știu ce vrea să fac aici. Da. Știu ce vrea să fac. Alo, ce faci? Am revenit. Zi și fanilor. Am revenit. Tare! Știu ce vrei să faci aici, o cameră cu cufări, fiindcă sus n-avem. Nu? Da. Așa. Dar acum mă duc să fac niște scări. Bine. Da. O să face seară, s-ar putea, sau nu să ne culcăm. Fac doar 3. Fac doar 3 prima dată. Bă, Tita, de ce ai luat? What the fuck? Unde am pus-o? What the fuck? Mă auzi? Da. Tare. Se pare că ne-au folosit numai 3 scări ca să putem să intrăm și să ieșim. Sari, așa. Nu-i bine? Hai să ne culcăm că e seară. Da, și mai bine nu filmăm pe seară. Ba da. Frate, ce ai zis? Filmăm că nu-ți vrea să mă. Filmăm când trebuie să facem experiență. N-am primit nici nimic în comentarii. Poate o să mă mai uit. Să scrieți în comentarii dacă cumva vreți ori pe normal, pașnic, mai multe. Măgăruși, călăresc. Mă, nu mă lași. Am găsit un măgăruș cu multă viață. Oile. Bă, de ce mă dai jos? Ia uitați, vă place priveliștea după măgăruș? Mergem încet, dar n-avem ce face. Ăsta o să fie măgărușul meu. Da. Da, mă, o să-l numesc măgărușul lui Alex. Gata, mă, e meu. Dar ai șa? N-am șah, asta e problema. În fine. E tare făcută casa, mai trebuie parcă un acoperiș din piatră, scări de piatră. Nu-ți se pare? Nu. E la mine, da. Mă duc să-mi fac și eu o lopată de piatră. Ce ai zis? Nimic. De fapt, știi ceva? Îmi fac unelte din piatră, că n-am niciunul. Ați văzut cum să fac și instrumentele? Pe canal vedeți cum să fac toate chestiile. Și nu o să... Asta știi că trebuia făcut lipită. Sau așa că e șmecher. Și știi ce vreau să fac? Ca asta să fie în mijloc. Nu arată bine dacă e în mijloc. David, zi și vorbește și tu cu fanii. Da. Vorbește și tu cu fanii. What the fuck? Ce greșeală am făcut. Așa. Ia cât e până la scară. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 4, 5,
Tu faci cufărele? Nu, eu le fac. Eu o lărgesc ca să fie la egal, știi? Nu merge, lasă așa, că deja e prea mare. Bă, eu știi ce vreau? Vreau să fie să fie ăla în centru. Da, fix în centru. Ai înțeles? Da. Ca să arate șmecher, că dacă e mai pe partea... nu-i arată atât de... Dar de ce intra pe aici? Ca să iau piatră. Dar de ce... Dar facem din pământ sau luăm piatră ca... Bă, Da. nimic. Deci punem piatră aici sau punem pământ tot? Ai făcut-o prea mare. N-are nimic. Decât să astupăm, dacă vrei. Astupă una acolo, una aici, știi? Cam așa ar veni. Ai astupat? Asta pe două pe partea, cu două am astupat aici. Ok. De fapt, nu, lasă așa. Dar vreau să iei pe centru, ce nu înțelegi. Gata, e pe centru. Cred că o să punem tot nisip aici, nisip. Pământ aici, adică dirt, că n-are la ce. Așa. Lăsăm o gaură aici ca să luăm piatră de sub casa noastră. Să terminăm târnăcopul ăsta de... Da, s-a terminat. Ce ai zis? Nimic. S-a terminat târnăcopul de lemn? Nu, eu mai am. Eu vreau să-l termin pe ăsta de lemn. Stai așa, spun și eu pământ pe aici, ca să nu fie tot în aer. Hai, acum poți să sapi. Și încolo și încolo. Hai, eu sap înainte. Sap și în jos. Ce ai zis? Nu cred că până eu iau să fac nai. Să faci fornale? Da. Nu, iarăși nu prea te auzi. Eu nu o să schimb de unde filmez. Bine, s-ar putea, dar... Eu sap în... Săpăm în cor. Te fac. A, știu ce vrei să faci. Aici luăm, că-l punem și pe ăsta în... Asta e de aici, aici. Dă-te de acolo. Asta vreau să fac și eu. Tare. Mă duc să mor Dă piatra ta. piatra mea, vino afară. Uite acolo. Mă duc să atrag vaci, dacă găsesc. Sau omor oi. Nu, oi că suntem cu 1.7.2. A, da. Dacă vreți cumva să jucați multiplayer, vă sugerez să faceți pe 1.7.2. Ia, câte minute am filmat? Câte filmute? Bă, stai așa. Am filmat 14 minute. Să încheiem? Zi. Ce? Să încheiem acest episod? Cum vrei. De fapt, eu până intru în Minecraft, fără să-mi apară ea. Ce zici, să o facem de 15 minute sau de cât? Că 15 minute durează cam un sfert de oră să-l uploadez. Un sfert de oră. Să facem. Ok. Un sfert de oră ca să uploadez. Dar putem să filmăm mai multe și să le pun pe toate.
Eu mă uit după munți să văd unde sunt oi, adică vaci. Așa. Dar nu omorâm vaci pentru că o să facem un plan de vaci. Păi de aia să le atrag. Cam de aia. De la... Mă duc de villager. Sau nu? Ne ducem în episodul următor? Da. Da, trebuie să încheiem. Nu. Mai sunt 15 minute. O să opresc filmarea până ajung acolo sau să o continui. În fine. Vreau să văd... Deocamdată am filmat ceva. Și mi-a doar... De 16 minute mi-a 90 și ceva de... 900 și ceva de megabyte. Ne oprim. La revedere toată lumea, ne vedem în următorul episod. Pa, pa! Pa, pa! La revedere toată lumea, o să ne vedem în următorul episod. Pa, pa!